La 3 o invităm în fața noastră pe Paula. 1, 2, 3. Da, este ea. Avem acordul. Mhm. Ok, ea a intrat în spațiul ăsta, dar are la picioare foarte multe lanțuri și pe măsură ce se îndepărtează de spațiul nostru, este un alai prins de ea. Un alai format din entități, din lucruri, karme, foarte multe, din ce în ce mai mari, mai negre, mai greu de cărat. Cristina, care este cauza ezoterică a amânării sesiunii pentru Paula pentru ziua de astăzi? Care e problema Da? mea conștientă? De Nu, acest lucru? nu, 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 nu. Nu, sunt niște arhoni care au acționat, au găsit portiță la tine, au găsit momentul oportun, dar nu, sunt arhonii. Arhonii, da? Da, Arhonii sunt în spațiul meu? nu, nu, nu. Deci de la ea, din jurul ei, din familia ei. Ziua nu a fost favorabilă pentru a petrece acea sesiune? Nu, trebuia să o țin pe în altă parte. Mhm. Nici azi după ei nu e o zi bună. Dar azi a putut ea să se izoleze de ei, Mhm. să facă un spațiu mental mai protejat. Foarte bine. Acest lanț este o legătură comună a tuturor entităților care sunt în spațiu energetic a Paului? Nu, ea are mai multe legături. Ei nu sunt acum se ascund după carul de karme și de lucruri Mhm, mhm. impuse. Legăturile sunt separate. Are ba din piept, ba din mâini, ba din cap sau gât, diferite, dar sunt spatele bagajului. Lanțurile sunt legate de bagaj, de karmă Mhm, și în mhm. umbră sunt și ei. Bine. Cristina, invităm în fața noastră prima entitate cu care a făcut punte de legătură, Paula, la 3. 1, 2, 3. Dar bun, Arhun. stă drept, nu are picioare, ca și cum ar pluti, îmbrăcat în alb, are holograma de arhanghel luminos. Ai cu un aer de demnitate și nu ne bagă în seamă Mhm. ne, cine suntem noi în fața lui. Așa. Cristina la 3. Blocăm toate măștile, toate iluziile. 1, 2, 3. Și-a schimbat. Da. Cum arată acum? Mai asemănător cu un demon decât un Demon. înger, da. Bine. La 3 mergem împreună cu Paula în acea încarnare, în acel moment, când pentru prima oară face această legătură cu el. La 3. 1, 2, 3.
Ei, suntem într-o biserică ortodoxă din Georgia. Era o femeie, a căzut în mijlocul bisericii de nenorocire. Se ruga la Dumnezeu să aibă milă de ea, să-i dea copil și uh, să aibă milă de familia ei. Ea era stearpă Mhm, și ceilalți o vedeau, nu o vedeau bine din cauza asta. O mhm. aluncau, era izolată. Avea frică de abandon din partea soțului. Da, Care a fost cea mai mare emoție negativă pe care s-o prins sau pe care o avut-o în pe, viața respectivă. pe care s-a prins? Rușine, Rușine. că nu e vrednică, ce-o greșit. Și O acest lași din karma părinților, o lași păcatele acolo a neamului să le poarte. din ce cauză și-a oferit spatele pentru a purta karma neamului? Ok, la încarnarea în acea viață, i s-a spus că trebuie să înceapă plata Plata pentru ce? pentru tot binele pe care l-au avut. Au avut câteva vieți foarte luxuriante, abundente, în care s-au bucurat de belșug. Tot prin țări. Cine îi condiționează încarnarea? Iahve. Iahve. Da. Și acest Asta reprezentantul din biserică e al lui Iahve și cel dinainte tot al lui Iahve. De 850 de vieți e cu Iahve. Și da, tot îi schimbă reprezentantul, fie că e înger, fie că e călăuză, fie că e ghid. Mhm. Cristina, toți cei care sunt în spațiu energetic al Paulei sunt reprezentanții lui Iahve? Da, dar sunt și dracul reptilieni de lui Satan. Văd că la un moment dat Iahve nu mai putea să stoarcă atât de multă energie de la ea și a făcut parteneriat cu Satan. Pentru a modifica un Energia ei pic. să fie mai grea. Cristina, mergem în acea încarnare când pentru prima dată face întâlnire cu Iahve sau cu primul reprezentant al lui Iahve la 3, 1, 2, 3. Ok. Suntem deasupra planetei. Este momentul primei. Sosire aici. Mhm, Eu, eu, e un spirit feminin. Venit aici foarte feminin și tânăr. mhm. Sprinten. Entuziasmat de a Da, de a experimenta. care Am acceptă vrea să... orice. Mhm. Da, nu, nu știe ce înseamnă intenția ascunsă. Crede că toate părțile subliminale sunt oneste și fiecare își face rol. Fie crede că chiar sunt m, cei care au făcut jocul respectiv, care au grijă de grădina asta, de spațiu. Da, este interceptată de niște arhoni.
în afară de Iahve? Da, păi reprezentanța lui. Reprezentanții lui. Ei Mhm. au dus-o la el, în față. Și la un spațiu cu pre-reîncarnare. Ca și cum au dus-o la o oficiu, s-au întâlnit cu niște ofițeri pe stradă în atmosfera pământului și a dus-o la Iahve. Bine, Cristina, facem o mică retrospectivă prin toate cele mai importante încarnări ca să vedem care sunt urmările legăturii dintre această entitate pentru Paula. Ok, Let, i-a dat foarte multă suferință ca retrospectivă, ci i-a dat cel mai mult să experimenteze ca în parte subliminală în corp de femeie. Predominant femeie a fost. Îi dădea masculin doar ca să nu uite, să nu se deregleze de tot, fiindcă mai aveau nevoie de ea în felul ăsta. E o bună creatoare, e un teren fertil și da mereu să sufere. Dar bucuria ei, plăcerea ei a fost de a crea, de a-și îndeplini menirea ca spirit feminin. Aici vrea să experimenteze, să aducă viață și dădea lucrul ăsta la schimb pentru o suferință. Fie că a fost ciclu mai mare sau mai mic. Punea și 35 de vieți de suferință și 5 bune. Punea pe urmă să plătească karma. Spunea că ea știa de legile dincolo de planetă, știa de legile Universului, cum funcționează și îmi punea legile respective, dar că ar fi karmă. Și treptate au început să uite din cunoașterea ei. Dar ce-a păstrat vie a fost doar asta, sămânța de creație. Cristina, la 3, ne întoarcem până în momentul întâlnirii ei cu acești arhoni. La 3, 1, 2, 3, Paula se poate prezenta ei. Ea, din cauza la acele lanțuri, nu e prea conștientă. Să Nu-i știi, pre- Mhm. Nu prea e conștientă. Bine, Cristina, la 3 vom căuta momentul cel mai conștient al Paulei. La 3, 1, 2, 3. ok, a fost o viață în care era preoteasă și o văd primind mesaje, descărcând mesaje directe, ca o lumină. Lumina lunii, de fapt, se revărsa asupra ei ca un cod și descărca informații de ceea ce este dincolo, de ceea ce sunt entitățile, de ceea ce este ea ca origine, se conecta. Și e o conștientizare, un nivel de conștientizare mai mare decât atunci când a venit pe planetă, fiindcă când a venit pe Mhm, planetă nu avea toată experiența cea de mhm. aici. Informația de unde este descărca preotesei? Ok, de pe nave îi trimiteau coduri. Îi trimiteau coduri, dar ea ce accesa nu numai uh, cei de aici sau din Federație, accesa Pleiade, accesa Sirius, Orion. Informația care era accesată, care o primea era
reală, adevărată. Da, 74%. Mhm. Bine. La 3 suntem împreună cu Paula de astăzi, alături de această preoteasă. 1, 2, 3. Paula o percepe pe ea. Cea de acolo, da, spune că mai avut întâlniri, nu cu ea, cu alte ființe, în Mhm. felul ăsta. Dorește să ia cunoștință cu careva informații pe care le poate primi de la Paula. Da, o consider o fiică dragă ei. Mhm. Așa. Paula este de acord să-i livreze această informație, să-i deschidă. Da, îi dă, dar îi dă atâta cât o are ea. Mhm. Mhm. Bine. La 3 să o fac cunoștință. 1, 2, 3. Ok, sunt foi întregi dintr-o carte care sunt ștersi, scrise, rescrise. Sunt foarte puține paragrafe pe care și le amintește din Mhm. tot ce este ea. Dar cealaltă, preoteasa, pur și simplu face așa cu mâna peste carte Mhm. și vede ceea ce este scris. Paula de astăzi dorește să ia cunoștință cu niște date pe care le-a uitat despre ea. Da, da, plânge. De asta am plâns secole întregi la rând și nimeni nu m-a auzit din Mhm. cauza că îmi doresc să ies de aici. Ne permite să accesăm pentru ea, adică să facem legătura dintre informația pe care o deține preoteasa cu ea. Da, La 3 descărcăm toată informația, reînnoim toată informația pe care o deține Paula în acea încarnare când este preoteasă. La 3, 1, 2, 3, sincronizăm această informație pe linia ei temporară. La 3, 1, 2, 3. Ce se întâmplă cu Paula de ok. astăzi? S-a unit cu preoteasa, au devenit și-a luat altă formă, și-a luat forma unui bărbat cu o haină de penny pe el și cu un toiag. Are un fel de craniu deasupra. Spune că asta e toată cunoașterea mea ascunsă. Asta e puterea mea. Ok. Contra partea. Ea au fost un întreg, s-au separat. Ea s-a separat. Da, au fost un întreg cu un spirit masculin. Când a avut loc această separare? Milenii, veacuri înainte de a veni aici. Din 7. De a veni în această încarnare? Sau de a veni pe Terra? Pitera. Dar el este aici. Au venit pe Terra în timpuri diferite? Da. Ei au venit după el. Din ce cauză a avut loc separarea lor? Să Sau a crească lui? și să evolueze. Asta a fost motivul despărțirii.
de a putea evolua mai rapid. Da. Numai că ea aici și-a pierdut legătura cu el. Intensitatea prea mare și nu-l mai simțea. Acum îl simte. Da. Astăzi, aici și acum, unde este el încarnat? La 3 îți vine informația. 1, 2, 3. Ok. Din cauza că noi am acționat acum, îi în ea. Îs ei uniți sau Îs nu? ei. În ei, da. În ea. Ea, el a fost încarnat sau era dezincarnat? Au fost încarnat separat. Încarnat separat. Da. Unde acum se află corpul lui? Am dat o căutare în afara planetei, că a lăsat un corp pe Marte. În Pe momentul Marte. de față, da, pe planeta Pământ, nu are niciun corp în afară de ea. Are legătură cu acel corp de pe Marte? Este în anabioză? Da. Din ce cauză l-a lăsat în anabioză? Sau din cauza noastră? Da, dar a fost și forțat să plece de acolo. Sunt mai multe entități care au acționat și trebuie să vină aici. El conștientizează faptul că se reunește cu a lui parte din Da, suflet, da, își dorește această, da, da. Își dorește, eu căutat de mult ori și uitase, avea doar fragmente. Paula conștientizează acest fapt că este doar o parte dintr-un întreg, Da, dar e împreună acum e întreg. vrea să se re- reîntregească, să se reunească cu el. Da, uh, da, ei au devenit, nu vor să Mhm, deslipească. mhm. Cristina, la 3, scanezi ce nume poartă acea parte a ei de suflet. Am, pil, analbil, Analbil, da, am albil, e mă totuși, e mă, amalbil. Mhm. da, Amalbil are în câmpul lui ceva legături cu entități. da. Are și el dracu reptilian și a fost hibridizat cu un șarpe. Mhm. Cristina, la 3 îți vine informația cum putem proceda. Efectuăm purificări în 2 etape, mai întâi pentru Paula, apoi pentru Amalbil. Acum, pur și simplu, pentru ei amândoi în același timp pot să taie legăturile cu oricine și orice. Mhm.
are nivelul de mult mai conștientizare, mărit, da? dar am toate amintirile. Uh, bine, mai are 94%, are doar, dar are toate datele necesare ca să poată să treacă mai departe. Bine, foarte bine. Atunci la 3, cu învoirea Paulei și Amalbil, sincronizăm aceste două jumătăți de suflet energetic. La 3, 1, 2, 3, Eu devenit o flacără albă. așa. Doresc să experimenteze împreună Da. pe Terra Ești sunt atât de bucuroși, da, deci e o senzație din aia de lacrimile. pentru a li se mări conștientizarea reîntrăgiți. Da. Bine, la 3 o să deschid un portal experimental pentru ei, unde vor putea conștientiza toată experiența pe care o pot primi în 3D pe Terra, Ca întreg, da. ca un întreg. 1, 2, 3, am deschis portalul, la 3 pot să intre, 1, 2, 3. Cristina, de cât timp au nevoie de a experimenta împreună? 346. 346. Așa, la 3 declanșez funcționarea acestui portal. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care ei vor experimenta ca unul întreg, timp de 346 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 pot ieși din portal. 1, 2, 3. Cum îi Percep. vizualizezi? Mhm. Mai calm, înțelepți. Are o atitudine înțeleaptă, întreagă, în care gestionează totul cum vine, totul creează. O ales ea înfățișare de femeie. Așa. Doresc să sincronizeze și să activizeze aceste experiențe pe linia temporară a Paulei. Da, Bine, la 3 sincronizăm. 1, 2, 3 și activizăm. 1, 2, 3. La 3 mergem împreună în acel moment când pentru prima dată Amalbil este în preajma Terei. 1, 2, 3. Îl vizualizezi. da, a fost absorbit cu un fel de dispozitiv în vacuum. Era o perioadă în care nimeni nu trebuia să fie în atmosfera Terei și el a fost absorbit de Forțat, dispozitiv, da. Da, fără milă. Deci nu au fără milă. discutat, da, dracu reptilienii O l-au luat. captivat în Cristina, putem găsi un moment prielnic pentru a face legătură cu el. Până atunci, În care are o conștientizare da, sau da, pentru a putea face legătură cu el, să mă duc pe Marte sau din Jupitera. De caută până moment atunci. până atunci, până a veni în spațiu
pământesc. Ok. La 3, 1, 2, 3, Ok. Suntem pe Marte. așa, A lucrat la un institut de cercetare biologică. Au fost niște oameni de-ai lor trimiși pe Terra și nu mai venit. Deja intrau în panică, se impagetau. mhm, Sperau că totuși să fie în regulă, fiindcă au fost trimiși, ridicați de acolo, gen aveau toate datele că au ajuns acolo, că au fost ridicați de către militari de aici. Dar pe urmă le s-a tăiat legătura. Și-au trecut 31 de zile Cristina, de când, da. găsește momentul cel mai potrivit pentru a face contact cu el. Este dimineața, calm, dinaintea plecării pe Mhm, Terra. mhm. Bine. Ne prezentăm. Așa. Paula Amalbil sau integrați se prezintă. Amalbil își percepe vibrațiile. E ca și cum ar fi cineva cunoscut pentru el, ca și Mhm, cum se uită, te recunosc de undeva. mhm. Pot mai mult face cunoștință. Cine sunt? Da, în Cine momentul în este? care Mhm. s-au apropiat unul de altul, s-au recunoscut ca amprentă, și s-au transferat o parte din date. Dorește să primească mai multe date, sau mai bine spus toate, de care Da, dispune. Bine. da. La 3 se efectuează transmiterea datelor. 1, 2, 3. Cum reacționează? Își pune mâinile în cap, apă le desface toate așa, gen să uită, le citește. Nu-i vine a crede să mai plimbă, iar își vine, iar să uită. A, își pune mâinile îngrijorat la gură. Nu a luat asta în calcul. Nu știu de lucrul ăsta. Își spune că ce mă fac acum? Nu mă mai duc acolo, zice. Este în dificultate de a lua careva decizii. Oarecum, da. Dorește să emuleze linia lui temporară cu datele noi primite într-un portal experimental. Zice că da, da, zice portalul experimental și să vadă și ce să facă cu acea viață, că tot trebuie să Da, rezolve într-un da. fel de camarazii lui. Da, Bine, la 3 deschide un portal experimental pentru Amalbil pentru a putea emula linia temporară în baza tuturor informații care a primit din partea integratului. La 3 deschid acest portal 1, 2, 3. Poate să intre în acest portal la 3, 1, 2, 3. De cât timp are nevoie de a experimenta? 300. 300 de încarnări. Bine. La 3 activizez acest portal 1, 2, 3, număr de la 1 la 5, timp în care Amalbil va experimenta timp de 300 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portalul 1, 2, 3.
este mai decis, Da, e mai detașat. mhm, Liber, știe ce să fac, o rolat de atâtea ori, au făcut mhm. și toate experiențele pe care mai vrea să le experimenteze acolo. Au emulat toate posibilitățile, da? Da. În baza datelor care le-a primit. Își dorește mai întâi să ia aceste date ca importante pe viață, pe linia lui temporară. Nu știu că da. Da, la 3 le activizăm, 1, 2, 3, le sincronizăm, 1, 2, 3. Acum dorește să activizeze și să sincronizeze experiențele care le-a primit în portal. Da. Bine, la 3 activizăm 1, 2, 3 și le sincronizăm 1, 2, 3. Bine. La 3 mergem în acel moment când Paula pentru prima dată vine pe Terra. 1, 2, 3. Acel moment Da. când este în afara întâlnirii cu arhonii, se poate prezenta, ne putem prezenta ei. Da, e foarte jovial așa, sunt Mhm, foarte... Ne-au recunoscut instant. mhm. Dorește să fac cunoștință cu toată informația pe care a fost adusă pentru ea. Da, mai ales de partea ei. Mhm. Bine, la 3, partea integrată poate transmite informația către Paula. 1, 2, 3. Ok, i-a dat-o. Se bucură. Ok, se bucură, se bucură. O primit tot. Ce-au experimentat fiecare separat, împreună, ce a lucrat acum. Se bucură de ea. O primește cu încredere. Da, Mhm. Dorește să o activizeze pe linia temporară viitoare care va fi pe Terra. da. Și mai zice că mai ales dacă asta presupune să nu trec prin toate astea, da. Mhm. Bine. La 3 activizăm toate informația pe linia temporală a Paulei. 1, 2, 3. Și la 3 o sincronizăm. 1, 2, 3. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Cristina, Um, vizualizează câmpul Paulei. ok, mai are adunate niște lucruri neînțelese. Mhm. Energii stagnante, blocate, trimise de alții. Nu închis niște punți Punți cu cu pu- trecutul. puntea principală mai Mhm. există cu Yahweh. Da, o văd paralelă. Vezi paralelă. Mhm. Uh, Cea veche. Îi Linia, deține, da, linia da, da. temporară veche. Da, mi pare că există, nu e ca alte dăți că pur și simplu s-o șters. Acum mi pare că există în paralel spre Mhm, spate. mhm. Pur și simplu poate ea să dea comandă Partea să... integrală, integrată, Da. Paula Analbil dorește să o anihileze această linie temporară veche. Spune că da, ea e susținută în continuare ca o iluzie de către Mhm, arhoni. mhm. Bine. La 3 deschide un portal de anihilare. 1, 2, 3. Paula o poate
expedia în portal. La 3, 1, 2, 3. A aruncat-o. Încă să absorbe. Mhm. Ea o bază de date pe mai multe linii, pe multe versi. Au o interfață cu care lucrează și înregistrează. Și chiar dacă identifică prin alții care au cunoaștere când cineva lucrează ca noi. Mhm. Ok, Mai, gata, au intrat. Au mhm. intrat, toate au fost absorbite. La 3 închidem acest portal. 1, 2, 3. Acum, Cristina, la 3. Scanezi multiversul unde se mai păstrează informații despre linia temporală a Paulei. 1, 2, 3. Ok, Linia acum e temporală veche. doar înăuntru lor. Acum, înăuntru ei. Înăuntru ei. Uh-huh. Este ca o informație fantomă, da? Da, e ca Despre informație. a, această informație o socoate utilă pentru ea. Da, e înțelepciune adunată. Mhm. Vreau să zic că este doar informația cu experiențele primite Da. de pe Terra. Bine? Cristina, la 3, scanează mai întâi frecvența reprezentanților lumilor întunecate, inferioare. 1, 2, 3. Nu Nu este, e nimic. nu este nimic pe această frecvență. Deconectează de această frecvență la 3. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența dezincarnaților la 3. 1, 2, 3. A avut înainte. Acum nu mai are. Cine A era? avut mulți înainte. Erau dezincarnați. Da. Pe Dezincarnați mătușă, de unchi. de pe pomul Da, genealogic, da, și de la el genealogic. și de la ea și de la el. Și erau și reprezentați de locului din clădire. Sunt destul de mulți care nu știu că au plecat pe acolo, Mhm, care se mhm, plimbă. mhm. Bine, acum nu mai are. Deconectează la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Cristina, acum scanează frecvența tuturor loviturilor magice, a tuturor influențelor magice, a tuturor formelor de gândire negative programate în programe magice negative. 1, 2, 3. Ok, au avut pe vieți anterioare inițieri, Inițieri. da, program, și de la inițieri de la Șifa, de la Cavalier, de la Maică, Roscrucieri. Au avut mai multe inițieri. Legăminte, jurăminte de castritate, da. Dar nu a avut farmece și de celelalte țigănești, nu a avut. Asupra ei, da? Asupra ei, nu asupra fiului, sunt în momentul de față. Mhm. Asupra fiului din partea ei? Fiul din partea ei farmecele sau Da. cum? Nu. E karma Mhm. lui, contractul lui. Mhm. Este problema lui. Care sunt aceste lovituri magice? Să le La luăm el. la ea. La ea au fost inițierile. Așa, au fost. Acum Da, nu n-au mai mai sunt. rămas? Nu. Mhm. Bine. Are doar informația că a fost inițiat, Mhm. că a fost preoteasă, că așa, dar nu le mai are Mhm. Bine. active. Foarte bine.
Bine, la 3 te deconectezi de aceste frecvențe. 1, 2, 3. Așa. Cristina, acum la 3. Scanează frecvența tuturor chipelor, implanturi, convertoarelor de energie de orice tip, cu orice scop, de inițializație spațiului întunecat și de la nivelul ADN, la nivel celular, la nivel energetic. 1, 2, 3. Nu mai are. Ea nimic pe ea. Nici implant, nici tehnologie, nici nanoboți. În schimb, este acolo unde este ea, în fizic, în aer, programat aerul, nanobots. Care este natura? Sunt programe implementate de dracoreptilieni acolo. Au fost Au legătură cu locul, cu cu țara. locul, cu țara. Cu sigilii de acolo, cu reformele, schimbările prin care trece sistemul politic, e amprenta locului care este susținută prin aer. Ea poate să fie conștientă de lucrul ăsta, să nu lăsi de acum încolo orice efect Da, asupra ei. da. Mergem la 3 în acel moment când ea pentru prima dată vine în acest loc. 1, 2, 3. Nu mai este linia trecută, mi-arată momentul de acum. Mhm. Bine, acum, din prezent, care este frecvența principală a linii temporare a ei? Ok, plus 730 3 plus 730. a liniei ei, da, Liniei ei. în momentul Mhm. de față. O să acționez cu o frecvență de plus 730, dar cu fază opusă, pentru a debloca toată informația, pentru a o transmite pe linie temporară, din prezent în trecut, la 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. S-a făcut un tunel. Putem transmite informația din astăzi spre trecutul ei. Mm, Mai degrabă închide. Acum s-a făcut lumină și întuneric, e de aceeași intensitate. Sunt posibilități și pe plus și pe minus. Trecutul nu mai există, fiindcă noi am lucrat până. Mhm. Mă uit numai în față. Uh, de programat efectiv cuvântul că nu se Accept. acționează, da, nu acceptă, nu Da, acționează, nu bine. răspunde la programul Mhm. care este implementat prin aer. Prin intenție, Paula formează acest gând de a nu accepta niciun fel de programe a locului și la 3 el poate transmite pe linie temporară. Ok? La 3, 1, 2, 3, așa. Acum acționez cu frecvența de plus 730 pentru a sincroniza toate informația. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, așa. Ok, s-a făcut, s-a sigilat, Mhm. Așa. s-a stabilit. Mai scanează încă o dată aceste frecvențe. 1, 2, 3.
Nu mai acționează niciun program de oriunde s-ar Mhm. duce din loc. Nu mai răspunde, nu mai este pe aceeași vibrație. Nu are loc până să intre. Foarte bine. La 3 te deconectezi de această frecvență 1, 2, 3. Cristina la 3 Da. scanează frecvența tuturor entităților parazite astrale fără inteligență, sub formă de larve sau alți paraziți astrale. 1, 2, 3. Sunt câțiva. Sunt câțiva, dar pot să își curățe locul unei să trimită bombe de lumină în case. Noaptea am vis tot așa să nu se mai atingă de ea, să-și curățe casa. Bine, Paula, la 3 formezi o sferă energetică din frecvența absolutului. 1, 2, 3. Așa. Acum o poți informa cu toate intențiile tale, cu toate programele de a interzice oricărei entități parazitare, astrale, fără inteligență, sub formă de larve sau alți paraziți astrali, de a intra în spațiul tău, în spațiul casei, așa, ai informat, și la 3 expediază această sferă în locul unde este casa ta, 1, 2, 3. De asemenea, prin intenție, formezi de fiecare dată automat această sferă în fiecare dimineață și de fiecare dată când mergi spre somn, activizează acest program la 3, 1, 2, 3. Ok, să fac o lumină și în câmpurile ei și în casa ei să o curățe locul. Bine, acum deconectează de această frecvență. Cristina, 1, 2, 3. Vizualizează care este starea chakrelor Paulei. La 3, prima chakra. 1, 2, 3. E dezaliniată, 95% activă. Așa. Se mișcă, se face așa, toate ceacrele de sus până în jos, fluctuează pe locurile neînțelese. Nu se înțelese, încă nu s-a mm, acomodat la schimbările. Are, are experiență el făcut, are experiență ea, au Mhm, împreună de acum, mhm, mhm. da. Bine. Doresc să sincronizeze ambele experiențe legate de această chakra. Da, poți să pe toate, poți să duc. Bine, bine. Număr de la 1 la 3, iar la 3 se vor sincroniza toate chakrele ambelor părți de suflet. 1, 2, 3, așa. La 3 deschide un flux de frecvență absolutului care va curge peste câmpul Paulei, va spăla toate resturile energetice negative, toate amprentele și va energetiza câmpul și chakrele. 1, 2, 3, Ok? așa. Când se finalizează, mă anunți. Încă se duce de sus până în jos, Mhm, se mhm. calibrează. Ok, începe să înceteze, să de miște din ce ce mai greu.
Ok, s-a oprit. Așa. Care e starea primei chakre? Bună, 100% optimă, 100%. A doua, purificată. 100% optimă, purificată. a treia, 100% optimă, purificată. a patra, 98%. din ce cauză este un pic Ok, are câmpul emoțional, ea fluctuează. fluctuează câmpul emoțional din cauza În experiențe. inexperienței care? Ai ca spirit. Nici viețile pe care le-a avut înainte nu au fost prea bune. După că ea oricum este o parte subliminală tânără. Aici pe pământ noi am lucrat, iar trebuie niște experiențe să-și Da. dezvolte, să aibă Mhm. toate Bine, parametrii optimi. bine. Ne ridicăm la chakra a cincea. Care este starea chakra a cincea? 98. 98. E aceeași Mhm. cauză. Chakra a șasea. Ok, 97. Mhm. Și a șaptea. Tot 97. Mhm. Întreabă pe Paula, vrea să experimenteze într-un portal pentru a primi experiența cea mai vastă. Da, o scanat peste tot, de peste toată planeta Pământ, ceea ce ar fi nevoie. Vrea să facă și în celelalte regnuri. Așa. Bine, la 3, deschid un portal experimental pentru Paula. 1, 2, 3. La 3 poate să intre în acest portal. 1, 2, 3. Cristina, de cât timp are nevoie de a experimenta? 450 ca uman. Așa. La 3, activizez acest portal. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 5, timp în care Paula va experimenta timp de 450 de încarnări. 1, 2, 3, 4, 5. La 3 poate să iasă din portal. 1, 2, 3. Dorește să-și activizeze și sincronizeze aceste experiențe pe linia ei temporară. Da, Mhm. La 3 activizăm aceste experiențe. 1, 2, 3. Și la 3 le sincronizăm cu linia ei temporară. 1, 2, 3. Care este starea chakrelor superioare? fluctuează. E ceva ce nu înțelege, ce nu-i dă voie. Fluctuează toate? Nu, tot în aceeași, alea 200. Mhm. Acele două sutimi. Cristina, la 3 vizualizezi acel corp care a rămas în anabioză pe Marte. 1, 2, 3. Care este starea lui? Ok, a fost un conflict acolo. Deci nu mai ieșit de acolo cum o schimbat linia. Da. Numai că acolo a fost un conflict pe navă, s-au bătut soldații între ei. Um, a ieșit în felul ăsta, împușcat Nu mai, în, nu în mai cap. este, nu mai este corpul. Nu a ieșit altfel în altă, o schimbat linia.
Mhm. Mhm. Nu mai este acum în corpul pe Marte, da? Este dezintegrat. Da? Da, da. Bine. La 3 întoarcem aici și acum. 1, 2, 3. La 3 ți vine de ce cauză fluctuează aceste sutimi de procente a chakrelor superioare? 1, 2, 3. Ok. Poți să-și extragă din conștiința ei restul de sutimi pe care ea nu și amintea, să facă conexiunea cu sinele, că e blocat, este între ea și sine, nu este canalul Mhm. Mhm. optim. Bine, care este frecvența canalului de legătură dintre ea și sinele ei? 850.000. 850.000. Bine. La 3 deschidem un flux din frecvența absolutului care îl expediem pe acest canal de legătură dintre sinele superior a Paulei cu Paula, cu partea subliminală. 1, 2, 3. Acest canal se energetizează, își mărește capacitatea, își lărgește Da, frecvențele, își mărește frecvențele. ok. S-a luminat tot, s-a lărgit, s-a purificat și a eliminat blocajul Mhm. și acum are toată 100% și la chakre. Așa. S-au activizat toate, da? Da, Cristina, ce are Libanul caracteristic care genunchiere. în genunchiere mai are acest program? Paula? Toate femeile și în principiu toate persoanele de acolo, în momentul în care pășesc pe teren, le se activează sigiliile. Sunt vizate în special femeile. Ea și-a pus și-a dezactivat și-a pus între ea și pasul și pământul pe care pășește și-a pus o peliculă de lumină. Mhm. Care permanent o izolează, da? Da. O pune Mhm. în conexiune cu sinele, nu cu locul. Cristina, din ce cauză a fost pierderea banilor? Karma. Karma Karma. crea spălare a îngerii aveau un fel de clan, un proiect mult mai mare. Toți ei de pe familie erau implicați, karma era pe neam, mult mai multe spălări de karmă și activări și posibilități de viitor de dezvoltare a karmei mai mari. Față de alte veți, au fost la jumătate din ceea ce au tras. Asta este considerat o viață bună prin Bună. care este. Da. Cristina, mai poartă karma neamului? Ea e izolată complet în momentul de față. Izolată. Din ce cauză a fost lovitura asupra apartamentului? Motivul zis de ea. Bineînțeles că Arhonia, îngerii, profitat să facă pagube, dar partea subliminală a soțului o acționat și o protejat. O Partea pro- subliminală, da, corpul.
fiindcă era prevăzut în contractul lui, nu era ca un punct nescris, neștiut, știa. El a acționat ca atare să protejeze. Era menit să aibă mai multe pagube, Însăși faptul că să-și piardă și un membru. Gen, Paula se afla în România, asta era o protecție din partea lui? nu, nu, o Protecția ei? karmă diferită, karmă A, diferită. mhm. El trebuia să-și pierdă acolo picior, mână. O schimba linia, O acționând în schimbat felul ăsta. linia. Fracturile pe care le-a primit soțul ei sunt de asemenea legate de schimbarea karmei, adică Mhm, de modificarea ei. da. Plătește acum și nu plătit atunci. Este o... Dar de partea lui subliminală că măcar poți să le iei pe rând. Mhm. Se face bine. Partea lui subliminală trimite lumină. Energizează locul, are tot interesul să se facă bine. În spatele lui mai sunt alte entități care acționează, îi mai întrerupe procesul de conștientizare, îi mai pun mâna la ochi, în creier cumva îi pune ca să îl deranjeze. Este posibil o activizare a conștientizării lui. Se dă mobilă de informații Da. cu tot Cu ce lucra rezult... și ea, da? Da. Bine. Ok. Paula să formeze o bilă energetică din frecvența absolută la 3, 1, 2, 3, să o informeze cu toate informațiile care sunt ca rezultat acestei investigații, acestei purificări. Arată și lui cum poți să lucreze. Mhm. Toată informația transmite dragoste, transmite pace, transmite bucurii și expediază către soțul ei la 3, 1, 2, 3. Cristina, Ok, o mhm, dată pe jumătate, jumătate este reținută, o păstrează în mână. o păstrează în mână pentru a o putea parțial Da, încet, de a încet, lua. că tot Da, când nu e prea vede, multă informație, nu poate digera, da? da, Dar o menține, nu? da, o văd că ține mână. Mhm, doar este de la soție. Din ce cauză fiicele Paule sunt nefericite? Nu vreau să pronunț un cuvânt. Nu sunt nefericite, sunt în afara programului de căsătorie. Ambele au contract cu alte părți, cu alte entități care nu doresc de la ele Mhm, căsătoria, ci o anumită dezvoltare, fiindcă asta urmăresc ele, astea au contractul lor, asta e contractul mhm. lor. Ele nu se consideră nefericite. Părțile subliminale, Socot că așa este normal. Asta ca este asta e pe viața alegerea lor, asta. da? Da. Le în schimb recunoaște impedimentele pe care le au în viața de zi cu zi, din Cristina, cauza că sunt în afara programului. Da. mhm. Paula formează două sfere energetice din frecvența absolutului la 3, 1, 2, 3.
le informează cu aceleași informații primite în sesiunea de investigație pentru ea cu purificarea, Da. formează cu dragoste, cu bucurie, cu fericire și le înmână fiecare din fiici la 3, 1, 2, 3. Ok. Ele absorb mult mai rapid, mult mai mult, până la 83-86%. Mhm. Bine. Feciorul, Paule, Da. ai spus că este lovitură magică. Mhm. Ce mai este în câmpul lui? Ce vizualizezi ca să... Din ce cauză este doar loviturile magice? Um, În lumea academică se lucrează în ocultism, e mână-mână cu ocultul, în lumea Mhm, academică. Ce a fost lui trimis a fost tocmai pe reușita lui de către mhm, mama unui coleg de breaslă, de mhm. invidie și ciudă. Este nevoie de a lucra cu dânsul personal pentru deblocare, pentru... Uităm acum, Bill, și Mhm. vedem ce face, cum Da, da, acționează bine. cu informația Bine, la asta. 3, Paula formează o bilă din frecvența absolutului în mâna ei, 1, 2, 3. De asemenea, o informează cu toate rezultatele din această sesiune. Așa. Transmite dragoste, bucurii, fericire. Da, mai Și eu în trimite. mână feciorul la 3. 1, 2, 3. Ok, o parte din el parcă ar fi în paralizie, parte din corp. Este E rezultatul amorțit. magiei sau Da, îl ține blocat, e legat el. Nu pot să acceseze informația mai mult de 20 ceva la sută. mhm, O vede ca pe o lumină, e setat de lumină, o absorbe, dar în cealaltă parte parcă e neant, așa, intră în... nu știu ce. este necesar de a investiga personal pentru el, da? Da, necesar și șocuri energetice, dacă e... Da, Partea lui subliminală este conștientă? nu. Nu. Și-a pierdut voința, și-a pierdut... E jos, tras voința și el. Bine, am transmis informația. Așa. Cristina, care este cauza ezoterică la blocajele Paulei în toate programele ei? Ok, stai să mă deconectez de la el, că Bine, am la 3 intrat te pe... deconectezi. 1, 2, 3. Și la 3 este aici și acum. 1, 2, 3. Care este cauza pierderilor ei materiale? Asta e întrebarea, Nu, nu? nu. Care sunt cauzele nerealizării ei în toate planurile Da, care și-a făcut, în toate arhonii. arhoni. Arhonii, Au fost arhonii, da? da. De fiecare dată ei puneau... Ea acumula energie și o Un energie pe care... potențial pe care el tot timpul Da, era sustras, da? da. Acum care este posibilitatea? Păi nu mai are nimeni să o ce Mhm. să o sustragă, să o dea în altă parte.
are undă liberă să-și îndeplinească ceea ce își propune. Foarte bine. Ea știe că ea este puterea, că ea decide și ea își creează realitatea. Ea este cea care își creează realitatea. Da. Cristina, care este cauza insuccesului în investiția care a avut loc în 2014 împreună cu fratele ei și soția lui? La 3 îți vine informația 1, 2, 3. Ok, Este ceea ambii au ce fost mi-a venit și divină. mie, Parțial, parțial. Parțial, da. parțial. A ceea ce ți-o vine și ție, ambii au fost de vină și fratele și soția lui, Mie mi-a venit în primul rând soția. da? Mi-a Dar și el iscanat, da? e, Dar și, da, dar și el, da? da, el dacă nu ar fi dormit, nu că jucat la păcănele, e o frecvență asemănătoare a minții în care este implicată și o entitate și l-a tras în jos mental și au acționat. Spune-mi, te rog, este o acțiune magică din partea soției lui asupra lui? Da, Mie mi-a venit asta. Și totuși, da, unde îi sunt, leagă mintea unde sunt acei 15.000 de dolari? la ea. La ea. Paula, cum se numește fosta soție a fratelui? Cum se numește? Paula? Cum o Eu? cheamă? Da, cum o cheamă Oana. pe fosta Ana? Oa. Oana. Oana. Cristina, la 3, o invităm pe Oana în fața Paulei. 1, 2, 3. Ok, a venit. Are entități în spate. Este conștientă? Ea zice că este conștientă, dar nu e conștientă. Adică știi că ceea ce face, știi ce lucrează, știi Mhm, că îi pune, colaborează cu entitățile. E o modalitate pe care o știi din tinerețe să împrobodească sau să lege mințile, să acționeze în energetic. mhm. Conștientizează faptul că ceea ce a făcut ea este cu o mare dezvoltare negativă pentru ea, va fi nevoit să plătească pentru ceea ce a făcut? Zice, cine mă obligă să plătească? Ea nu înțelege, da? Nu, zice, se simte îndreptățită să facă acțiuni, să iei atât timp cât ei merge bine. Dar este sub influența Mhm. entităților. Bine. Bine, oricum la 3 poate pleca, preventiv poate primi informația că este deja depistată de ceea ce a făcut. La 3 informația este transmisă, 1, 2, 3. Și la 3 poate pleca, 1, 2, 3. Nu putem face mai mult nimic. La 3 putem invita pe fratele Paulei, 1, 2, 3,
care este starea lui, Direct crede părere de rău. Dar are o bucată de cap, tot așa amorțită. mhm, Și are și implant. În el este dat o energie asemănătoare colului. Tot așa o ceață. care este atitudinea lui față de sora lui, O iubește, o iubește. o respectă foarte mult. Iar cere iertare în genunchi dacă s-ar putea. Dar știi că n-are rost. Dar de ce știe că nu are rost? Că poate să ierte ea doar într-o anumită măsură, zice el. E ținut într-o buclă de durere, de regrete și în momentul în care acționează bucla, nu mai vede altceva. Are și el anumite lecții scrise în karmă care acționează asupra lui. Bine, oricum, Paula poate forma o bulă energetică din frecvența absolutului 1, 2, 3. O poate informa cu toate rezultatele acestei sesiuni în măsura cât ea dorește. O poate informa cu dragoste, cu bucurie, cu fericire și dacă dorește, cu iertare, cu înțelegere. Îl îmbrățișează și Mhm, nu îi dă bila ca o bilă, ei trebuie să faci transferul prin îmbrățișare. mhm. A, și spune că nu e nevoie de iertare, fiindcă nu mai sunt în karmă. Nu trebuie nici tu să accepti karma. Eliberează-te de ea. Mhm, Nu mai asculta ce-ți spun. mhm. Decide tu pentru tine și să o luăm de la început. Pierderea e în fizică, nu e în metafizică. Bine, la 3 își pot lua rămas bun. 1, 2, 3 și la 3 poate pleca. 1, 2, 3. Cristina. La 3 îl invităm în fața Paulei pe taică ei, Constantin. 1, 2, 3. Ok, e un dracu reptilian hibridizat cu arhon, care avea o stăpânire pe el, îl lua în posesie. Este careva parte a lui conștientă. Da, în picioare. Bine, Cristina, la 3 merge pe linia lui temporar la momentul când este cel mai conștient. 1, 2, 3, E la 23 de ani. la 23 de ani. La acest moment, Paula poate face legătură cu el, îi poate forma la 3 o bilă energetică din frecvența absolutului, la 3, 1, 2, 3, o informează cu toată informația din această sesiune de purificare, de asemenea toate ce își dorește ea să transmită, cu dragoste, cu bucurie, cu fericire. Și eu poate înmâna la 3, 1, 2, 3, tatăl ei acceptă,
Da, a fost o îmbrățișare foarte, foarte lungă. Um, nostalgică, foarte profundă, nu nostalgică. El s-a întors la ea și a recunoscut amprenta, a recunoscut cumva viitorul, au primit toată informația pe care o dat-o ea. E bucuros să vadă că a ajuns atât de mare. Da, Paul îl poate întreba dacă îi poate divulga acel mare secret al lui pe care leacul. da, îl poate spune ei, doar Ok, ei. îi scoate, îi dă niște plante Mhm, cu firii subțiri, mhm. lungi, subțiri. Ok, îi dă leacul, îi lumânează în mână și praf. Îi poate spune dacă are un loc anumit, o carte anumită, unde este și descris mai am anunțit această. Vezi că o fac în felul următor, îi transfer și eu ei informația cum Mhm, mi-a dat-o. Ok, face bilă de română și o prinde pe ea și ea descarcă toate mhm. datele cu toată ființa ei. Partea conștientă a Paulei o va putea reproduce Parțial. E parțial. nevoie de legăturile lui, cum l-a făcut el. Parțial pot să o pună pe ea pe un drum corect, bun, să dedice ea să formeze legăturile ei. Datele de astăzi sunt puțin altfel față de cele de atunci. Are o deschidere altfel astăzi, dacă ar cerceta. Mhm. Mi-arată că s-a făcut varianta lui în lume deja. S-a făcut ce? Mă scuz, S-a acționat deja. Este Mhm, deja varianta lui pusă în mhm. lume. Foarte bine. El a pur și simplu s-a conectat la Informația un... respectivă și-a canalizat-o. Mhm, foarte bine. S-a aflat pe aceeași frecvență pentru a putea extrage, da? Da, la diferență de 30 de ani. 30 de ani. Da. Mhm. Bine. La 3, Paula își poate lua rămas bun de la tatăl ei și poate pleca. 1, 2, 3. La 3 o are în fața ei pe mama ei. 1, 2, 3. Așa. Poate Ok. forma de asemenea o bilă din frecvența absolutului. 1, 2, 3. Poate informa cu toate cele ce socoate de cuvință, cu dragoste, cu bucurie, cu fericire și poate înmâna mamei această bilă energetică a 3, 1, 2, 3. Eu parcă ar fi dat un buchet de flori, așa e sentimentul. Așa. Da, îl primește. Îl descarcă tot, 98% descarc, primește. Știi că da, respect tot ceea ce ai luat tu ca decizie. Mă bucur pentru tine. Bine. La 3 poate să-și ia rămas bun la mama ei și poate, mama ei poate pleca. 1, 2, 3. Ok. La 3 suntem aici acum. 1, 2, 3. Cristina la 3. Mergi pe linia temporară a Paulei.
la un an distanță în viitor. 1, 2, 3. Cum o vizualizezi pe Paula? Mm. Ok, are foarte multă hârtie pe lângă ea, foarte multe muncă. Spune că nu s-a Și-o așteptat făcut de să aibă lucru, atât, da? să aibă atât de mult de muncă. Spune că trebuie să-și regreze programul de somn, se simte inspirată, înălțată. În jurul ei spune că e haos în țară, toată lumea are karma lor, dar ea e așa de bine, zice, detașată de ei. Știu că sunt cumva protejate, zice, că am pereții bine izolați. Și nu acceptă, zice că orice scenariu care vine de pagubă, de distrugere, îl, îl inversează, nu-l Mhm, primește. mhm, mhm. Cristina observă soțul Paulei, care este starea lui. Cristina, poți să nu spui nimic. Nu vreau să duc în linia în materializare. Mhm. Ca să nu cocreăm, da? Bine. Observă cum stau fiicele. Ok, eu mai primit bilet de lumină de la ea. În mod constant, periodic, au încercat și să le curățe, așa din energetic. Au primit, fata din Japonia au primit altfel informația. Nu, ele sunt în continuare fără partener, le văd fără partener, dar trăind bine, trăind decent, trăind, având aspirații, Viața activă, proiecte, da. Și ele trec prin procesul de înțelegere, de cunoaștere. conștientizare, da? Da, Este un nivel de conștientizare da. mărit față de ziua de astăzi. Cu 34 mai mult de conștientizare. Văd că pe linia lor sunt parteneri în manifestare. Gen, sunt. Mhm, Ei sunt mhm. acolo ca vibrație Potențial. potrivit. Da. Și sunt linii foarte energizate. Bine. Acum observă care este starea feciorului. La 3. 1, 2, 3. Pe de-o parte bine, pe de-o parte... mm, Este necesar de a lucra cu el? Da, dacă se trimite mai multe informații, mai mult lucru pe diferite aspecte, pe mai multe îndrumări în fizic. Are nevoie de o susținere și Da, și mai multe terapii, mai multe forme de terapie, dacă nu o primești, nu știu, hipnoză regresivă sau așa, să intervină cum crede de cuvință, are nevoie de ajutor. Cristina, Da, mergi pe linia lui temporară pentru a cerceta dacă este posibil o purificare prin hipnoză regresivă pentru el. La 3, 1, 2, 3.
Da, bineînțeles că nu-i plăcută de entitățile lui Hâsâi la mine și îl protejează pe Mhm. el. Da, intervenția se poate oricum. Bine, bine. Cristina, deconectează la 3 și la 3 ești aici și acum 1, 2, 3. Cristina, la 3 îmi spui care a fost starea inițială de conștientizare pe scara de la 1 la 10 a Paulei la începutul sesiunii și acum la finalul acestei sesiuni. 1, 2, 3. 6,58. Încă o dată. 6,58 la început. Mhm. Ok, așa cum 9,56. Foarte bine. Spune la 3 care va fi perioada de alchimizare a purificării ei de astăzi. 1, 2, 3. Ok, 4 luni, 4 zile. Și procesul de conștientizare crește pe măsură ce se dau straturile la o parte. Mhm. Cristina, însăși visul cu ruinarea unei clădiri, a unei biserici, ce a fost pentru Paula? Ce informație a transmis? Ok, în momentul în care ea a avut viață de preoteasă, a accesat dosarele respective, descărcat. Ea are toate programele, foldere, Mhm. atunci o descărcat în ea. Ele sunt pe pilot automat, puse de către partea subliminală să-i dea în bold, să-i dea trezire. În momentul în care recepționează o anumită vibrație, ea își dă impulsuri automate să se ridice. Impulsurile astea acționează și ca vise, trezește partea subliminală și începe un protocol automat. Și începe să adune informația, să o absoarbă. Și în felul ăsta, încet, încet, ea se trezește, ajunge la un nivel de conștientizare și poate să conducă, să-și trimită. Mhm. Însăși faptul că Paula ne-a ales pentru sesiune pe noi, din ce cauză s-a petrecut? Partea e subliminală, o îndrumă. Și-a îndrumat-o de mult timp, o îndrumă. Și o să o îndrume în continuare, dându-i exact locul, arătându-i inspirația, prin inspirație, prin a se simți bine, prin a face click. Paula, dacă nu mai ai întrebări, vreau să te întreb dacă Îmbrățișez. putem finaliza sesiunea. Vă îmbrățișez cu drag. Vă mulțumesc. Mhm.